lumea intră în stare de show. Stați pe loc, am zis să stați pe loc. Că Florința la pune mâna pe microfon. Dacă ești abon, mai bine ca platou. E cu Mr. Juveiar, să pune fetele pe jar. Hermane de la sentiment, pentru fetele care au stil și au mare talent. S-a terminat șmecheria, cum arată femeia. Fico ține jucăria, face numai ce vrea ea. Natale la ea. Îți trebuie calibru să te pui cu nebună. Exclusiv Vargu Alexandru. Când apare undeva se face liniște, toată lumea se bucură de priveliște. Când apare pe top, parcă timpul stă în loc. Toată lumea amuțește în stare de șoc. Fata are cu ce? Fata are de ce? Păi dacă o vezi te trec toate apele. Mare șucărime, dar nu e pentru oricine. Adică nu pentru tine, s-ar potrivi bine cu mine. Când apare undeva, se miră lumea de ea. Când apare undeva, se miră lumea de ea. S-a terminat șmecheria, cum arată femeia. Fico ține jucăria, face numai ce vrea ea. Natale la ea. Îți trebuie calibru să te pui cu nebună. Fata are stil, are haz, are talent. Are talent de l-a luat din Occident. Evident că nu stă la vrăjeală cu oricine. Știe bine să te facă de rușine dacă nu te ține. Are un corp perfect, fără defect.